Asta este ultimul loc unde îmi imaginam că o să filmez un material de felul ăsta. Suntem lângă Gara de Nord, este Ministerul Transporturilor, suntem pe o străduță și o să mergem în vizită la un doctor stomatolog care ne-a invitat să ne arate cea mai tare clinică pe care a făcut-o în mijlocul orașului și toată funcționează pe energie gratis. Ce vorbesc eu de energie gratis? Omul economisește în fiecare lună, după socotelile mele și ale lui Radu, peste 2000 de euro la facturi, pentru că nu are gaze și aproape că nu se mai leagă la rețea. Și-a umplut toate acoperișurile cu fotovoltaice, are 2 mașini electrice și o grămadă de echipamente, dar mai bine îl lăsăm pe el să ne povestească că e tare simpatic. Auzi, ai văzut mema aia cu Turkish Airlines? Adică bărbații europeni se duc la Istanbul și când intri în aeroport sau chiar și în avion o să vezi imagini de felul ăsta. Și atunci, cine mai rămâne nouă românilor? Pe lângă Castelul Bran sau terme, mai avem asta. Avem cabinete stomatologice. România este destinația quality pentru reparat și pus dinți. Și am aflat că la București poți să-ți pui dinți de pe o zi pe alta. Așa că am venit la o astfel de clinică, la doctorul Victor Popescu, care face fix asta aici la Symbiodent. Salut, George! Bine ați venit la noi! Am o curiozitate. Cât de des vin străini în clinică sau dacă aveți mai mult străini decât români? Să știi că avem mai mulți români decât străini, dar și străinii vin destul de des, să știi. Chiar foarte des. Sunt foarte multe persoane care vin special pentru lucrurile acestea și, bineînțeles, apoi vizitează România și Palatul Parlamentului, Așa, asta mi-a scăpat. terme, da? Ce ziceam? Dracula. Și nu am vorbit despre chestia asta, înainte eram sigur. Deci, noi am stabilit că te duci la Istanbul nu doar pentru niște kebab, te duci să-ți pui și unii se duc să-și pună păr, iar la București vii să-ți pui dinți. Sunt foarte mulți care, într-adevăr, la București vin să-și pună dinți și la noi și în alte parte. Mi s-ar părea maxim să aveți un client care să fi fost înainte pe la Istanbul să-și pună păr și pe asta să-și pună dinți. Asta n-am probat-o până acum, dar însă pe viitor totul e posibil, bineînțeles. Din toată chestia asta noi avem de profitat pentru că avem în România așadar clinici stomatologice din ce în ce mai complexe, din ce în ce mai bune, care fac o grămadă de lucruri și vreau să-i mulțumim lui Victor că ne-a invitat să vedem o clinică care îți oferă cam tot. Din ce am înțeles, vii și pleci a doua zi cu dinții? Da. Sunt și excepții, nu sunt toate cazurile ideale să plecăm cu dinții a doua zi, însă mare parte, într-adevăr, se poate pleca cu dinții a doua zi, pentru că în clinica noastră oferim toate tipurile de servicii, inclusiv laborator dentar, imagistică dentară, CT, radiologie, astfel încât să putem să livrăm dinții a doua zi și să-i cimentăm a doua zi. Dacă nu definitiv, măcar temporari. După cum știm noi, încă mulți dintre români amână o vizită la stomatolog de teama sunetului, de teama radiațiilor, de teama drumurilor lungi și a timpului pierdut și a costurilor. Toate astea se pot rezolva într-o singură clinică acum și cred eu că este mai la îndemână ca niciodată. Așa că hai să le arătăm, pentru că sunt câteva chestii tari pe care voiam să le vedem. În primul rând, partea de imagistică. Mi-arăți? Da, să mergem să... Da? Ok, sigur. Este absolut obligatoriu ca în ziua de azi fiecare clinică dentară să aibă scanare intraorală. În același timp, toți pacienții, când vin, le facem o scanare intraorală, pentru că reprezintă practic situația inițială. Avantajele sunt multiple. În primul rând, nu mai au guma aceea în gură, cum era înainte, nu mai sunt siliconii respectivi. Pur și simplu, începem să scanăm fiecare arcadă în parte, da? Asta este sunetul pe care o să-l auzi tot mai des prin clinicile moderne. Aici se mai face condens da? Toată treaba asta durează aproximativ 1 minut pe arcadă. De ce scanăm intraoral? Pentru că noi trebuie să înregistrăm poziția inițială a cavității bucale a pacientului. Pentru că apoi când intervenim, noi suprapunem inițialul peste final și exact diferența reprezintă practic dinții noștri. Deci dacă n-ai mai fost de mult la stomatolog, încă o dată o să-ți facă poză 3D la dinți. Poză 3D la dinți, iar scanarea respectivă pleacă către un tehnician care tehnicianul nu mai este tehnicianul de altă dată care stătea. El are un calculator în care pur și simplu cu niște programe speciale, gen Exocad, modelează dinții. Și ce m-a surprins pe mine este că aici în clinică chiar se întâmplă etapa următoare. Da. Tehnicianul... Mi-arăți? Da, dacă vrei să arăt, sigur. Este o piesă protetică. Piesa aceasta protetică noi o punem la niște aparate speciale, astfel încât de la nivel de
calculator să ajungem la nivel fizic. Cum facem asta? Avem niște aparate speciale, CAD-CAM, care pur și simplu frezează și acestea sunt niște dinți Pe care nu i-am băgat la frezat pe care când noi am i-am venit băgat aici. la frezat când am venit aici. Chiar când a venit George, i-am băgat la frezat. Urmează să tăiem pinii și apoi să le băgăm la sinterizare. Sinterizarea reprezintă practic întărirea dintelui, astfel încât noi să ajungem de la o cretă, cum este aceasta, să ajungem la un dinte sănătos și puternic. Care, din câte am înțeles, nu mai este dintele la banal, alb, pe care îl pui acolo, chiar o să arate ca restul dinților din gură și o să fie mult mai durabil decât ce am auzit până acum. Da, în primul rând nu are niciun fel de metal, deși zirconiul este un metal, dar el nu are metal, nu mai există partea aceea neagră, este foarte, foarte prietenos cu gingia. Iar noi putem să facem asta în clinică și putem să livrăm a doua zi, tocmai pentru că avem tot ansamblul acesta de mașini și mașinării, peste noapte lucrează, astfel încât pacienții a doua zi să aibă dinții la gata. Este o mică fabricuță aici, dacă vă dați seama. În încăperea asta pe care o vedeți, avem așadar aici, asta e un CNC, care are frezele acolo, am băgat mai devreme la frezat, piesa asta, foarte, foarte fain, după care ai scoasă și băgată la sinterizare, care practic este un cuptor industrial. Exact, da. Și cred că mai avem încă unul acolo, dacă nu... Sunt la fel. Însă și sinterizarea de mai multe tipuri, una rapidă, una de lungă durată, în funcție de câți dinți sunt. Iar aici avem inclusiv sablare. Sablator, bineînțeles, da. Deci deja am venit o fel de idei, aș sabla chestii, aș face, le-aș freza. Adică nivelul de detaliu la care se lucrează aici îți permite să faci chestii de înaltă finețe. Am găsit o grămadă de tehnologii, pe unde dintre ele le recunosc de pe la târguri și tot felul de chestii industriale. Deci ce face acest aparat? Aparatul ăsta este un aparat de glazurare. Adică noi în momentul în care scoatem dinții de la sinterizare, dinții sunt mați. Iar noi trebuie să le dăm o glazură dinților, astfel încât să fie lucios, să fie drăguț. Ce facem prin asta? Avem o glazură specială, o aplicăm pe dinți și la fel băgăm într-un cuptor de ceramică sau un cuptor de glazurare, astfel încât dintele final, acesta este un dinte final, să fie precum un dinte natural. Mai devreme când am venit, erau calzi. Era proaspăt scoși din cuptor. Dinți calzi, proaspăt scoși din Dinții cuptor. aceștia, apropo de asta că tot a venit vorba, sunt dinți ai pacienților care au venit ieri. I-am frezat ieri și peste noapte i-am lăsat la sinterizare. Totdeauna lăsăm la sinterizare peste noapte, că la întărire. Acum le-am dat glazura și urmează ca la ora 1-2 pacienții să vină să aibă dinții la gata, dinți de zirconiu. Încăperea asta nu exista așadar până recent într-un cabinet stomatologic. Acum face parte din toată industria asta. De-aia sunt cabinetele, clinicile de la noi atât de căutate de străini, pentru că oferă un one-stop shop, o soluție completă. Și am aflat, spre exemplu, că toate produsele folosite de aici sunt premium, sunt de cea mai bună calitate, inclusiv materiale care sunt folosite, sunt alese în așa fel încât să aibă culoarea dinților. Da, absolut. Încă o dată, mi se pare spectaculoasă chestia asta. Dacă te uiți aici, dinții ăștia au aproape rezistența diamantului, dar vezi că nu au aceeași culoare. Practic, să reușești să ajungi cu dinții la culoarea dinților tăi și să n-aibă o singură culoare, să aibă stratul ăsta de culoare, mi se pare aproape magic. Da, tehnologia a evoluat foarte mult și la noi. Discurile sunt multilayer, de fapt vorbești de discuri multilayer. Dintele nu are aceeași culoare de sus până jos, este pe straturi, iar sunt anumite firme care au reușit să facă niște discuri multilayer. Și mai mult decât atât, dacă nu ajungem la una dintre cele 9 culori de bază în stomatologie, 9 sau 12 culori, depinde, noi putem să facem lucrul ăsta din glazură. Există glazură specială, glazură stratificată, astfel încât să semene unul la unul cu dintele vecin. Mie mi s-ar părea foarte tare să-i faceți direct aurii. Se purtau înainte aurii. Păi da, dar ai putea să-i faci acum. Dacă vine un client care vrea neapărat dinți aurii, poți să-i faci? Fără să fie de aur. Probabil putem să-i facem pentru o glazură specială, adică pe partea de glazurare. Da? Stratul. Hai să vezi. Mâine, poi mâine. E posibil, totul e posibil. Putem să facem foarte multe lucruri, da. Pentru că, încă o dată, ați văzut sculele alea? Am văzut acolo inclusiv imprimantă 3D și tot felul de scule. Deci aici este o mini-manufactură. De aici s-au tăiat dinți. Da, exact așa e. Da. Astea, uite, de exemplu aici, știi ce sunt? E o gură întreagă. Sus și jos. Nu, este o gură întreagă, exact asta e. Acesta este un microscop endodontic, cu care noi facem toate manoperele endodontice în general, inclusiv obturațiile cu grad mare de dificultate. Putem să vedem foarte, foarte clar ce se întâmplă și pur și simplu se mărește dintele de câteva zeci de ori. Și poți să ai la sfârșit un filmuleț în 4K la 30 de frame pe secundă ca filmarea Exact, are 4K, da.
Acum, eu am văzut multe clinici stomatologice, mai ales că am avut și eu nevoie. Ce este diferit însă la clinica lui Victor față de ce am mai văzut este că Victor se laudă că pune dinții cu amprente de carbon aproape zero. E adevărat? Eu cred că este adevărat. Cel puțin partea noastră de dinți e cu amprentă zero. Deși suntem în mijlocul Bucureștiului, clinica pe care o vedeți, în momentul acesta merge pe energie regenerabilă și eu de pe parcursul anilor v-am tot povestit despre fotovoltaice, baterii și tot felul de chestii de genul ăsta. E bine, cineva chiar le-a făcut cu mâna lui. Ia zi, Victor, ce ai făcut în clinică pe partea de energie și de ce te-ai apucat? Pe partea de energie, în primul rând m-a inspirat destul de tare, îți urmăresc clipurile și mi-am montat panouri fotovoltaice într-o primă instanță. Ok. Cam prin 2018 am început. Ok, deci nu te-ai apucat alalteri. Nu, din 2018 le-am montat prima dată, însă de-a lungul timpului am făcut tot felul de upgrade-uri. Inclusiv acum avem baterii, avem mașini electrice pe care le încărcăm. Suntem cam 95% independență energetic. Dar întrebarea pe care am eu pentru tine, că mulți oameni care ne urmăresc s-ar putea să zic că asta e pentru bogați sau e doar pentru firme sau pentru tot felul de chestii genul ăsta. Zi-mi, uite, de ce ai făcut-o? Care a fost logica din spate? Logica din spate a fost una, în primul rând, de economisire, unde am un acoperiș liber, l-am umplut cu panouri fotovoltaice, invertoare, am pus baterii, astfel încât să pot să-mi asigur peste 90% din consumul clinicii. Adică, de exemplu, la clinică avem 10 aere condiționate, avem aparatele de făcut dinți care sunt foarte energofage. Pur și simplu, pentru noi costurile sunt zero. Costurile de energie sunt zero. Costurile de energie sunt spre zero sau neglijabile. Dacă noi consumăm, de exemplu, 4 MW pe lună, noi să plătim undeva la 200 de kW, eu consider că sunt neglijabile. Pentru că dacă ai un spațiu de birouri sau dacă ai angajați sau pur și simplu un spațiu pe care trebuie să-l menții climatizat și să-l alimentezi și, spre exemplu, mi-arătai aparatul de sinterizare care trage destul de mult. Da, trage cam cu 3 kWh, da. Timp de 10 ore, deci doar aici ar fi undeva la, să spunem, 25-30 de kW. Deci zici că ai început să faci chestia asta din 2018. Pe parcursul ultimilor 2 ani, oamenii au început să vadă, mai ales de când a început războiul în Ucraina, problema la gaze. Tu ai problema asta? Nu, eu nu am gaze, nici nu-mi doresc să pun gaze nici aici, nici la mine la casă, pe niciunde, nu. Pompe de căldură. Și zi-mi un pic de pompa de căldură. Povestește un pic, cum ai făcut tu cu pompa de căldură? Pentru că ce am văzut acolo este atipic, nu este standard. Da, eu sunt și genul de om care în timpul liber și mai ales în weekenduri se documentează destul de mult. Sunt o persoană tehnică și pur și simplu încet m-am documentat, mi-am cumpărat toate sculele posibile și încet mi-am făcut eu sistemul de pompă de căldură, pentru că am înțeles exact, în primul rând, cum funcționează. Pentru încălzirea clinicii am mers pe pompă de căldură aer-apă cu putere de 12 kW, monofazată. Nu avem nicio problemă, deja funcționează de 5 ani și încălzim toată iarna, suprafața totală este la 250 de metri pătrați. Însă casa este și construcțiile sunt foarte bine izolate. Deci dacă ai vreo problemă și trebuie să suni pe cineva... Nu, eu nu sun pe nimeni, decât în caz de cine știe ce mare e, dar în rest nu. Pentru că eu dacă le-am făcut și am principiul ăsta, eu am pus eu mâna și mi-am alocat timp pentru asta, în caz de mentenanță sau orice, știu exact în principiu unde funcționează, cum merge, cum se duce și nu... Și în circuitul acela vine la radiatoare? Da, vine la radiatoare, pentru că asta este una veche, erau deja radiatoarele puse, iar deranjul ar fi fost extraordinar de mare să scot tot și să pun o instalare încălzire în pardoseală. Dar se poate și cu radiatoare? Se poate și cu radiatoare, nu ai copul ăla așa de bun, nu ajunge la 4, la 4,5, ajunge la 2,5, 2,7, hai să spunem maxim 3, pentru că apa în calorifere eu trebuie să o duc la 50 de grade față de 36-38 de grade cât duc la mine acasă. Deja vorbește ca un inginer de instalații, ceea ce mă bucură foarte. Ceea ce înseamnă să fii tehnic. Mulți oameni care se uită la noi, peste 80, noi avem 80% bărbați aici pe canalul de YouTube și cei mai mulți sunt în zona noastră de vârstă. Și poate le dăm inspirație ca să nu mai stai neapărat după tot felul de echipe, după tot felul de oameni. Este posibil și Victor este dovada vie. Deci, pompă de căldură, puffer, pe aer-apă, funcționează de 5 ani fără probleme, o eficiență decentă, dar nu e singura instalație de genul ăsta pe care ai făcut-o. Acasă cum ai făcut?
Acasă am făcut la fel, numai că acasă am încălzire în pardoseală și am pe camere, pe fiecare cameră în parte, am grupuri de pompare separate pe fiecare etaj în parte care sunt controlate și controlez apa de la tur, apă de retur, controlez temperatura pe fiecare cameră. E puțin mai complex acolo. De ce? Pentru că am făcut casa de la zero. Dar bineînțeles și acasă am 19 kW, am pur și simplu peste tot. Am un foișor, am un carport, am pe toate. Deci orice vede soare, Da. i-ai pus panouri ca aici. Da, absolut. Și suntem încă o dată în miezul orașului, unde ai o clinică, dar din ce am auzit, tu ai avut o problemă similară cu a noastră și o ai încă pe partea de energie, de aia nu să spui atâtea fotovoltaice. Am o problemă pentru că în avizul meu tehnic de racordare aveam pe trifazat 9 kW putere instalată. Putere instalată totală pe trifazat, adică 3 kW cu 3 kW cu 3 kW și bineînțeles că îmi sărea foarte tare, mai ales îmi sărea putere depășită. Am făcut într-adevăr un spor de putere și am dus la 19 kW. Dar 19 kW iarăși este foarte puțin. Pentru toate nevoile tale. Pentru toate nevoile mele, da. Atunci, hai să vorbim pe partea asta de putere. Care este vârful de consum pe care l-ai tu aici? Care este puterea maximă? Probabil puterea maximă este de 20 de kW. Între 20 și 22 de kW ar fi puterea maximă de consum instant. Și care este consumată de? Este consumată de cele 12 aere condiționate pe timpul zilei, vara. Este consumată de pompa de căldură pe timpul iernii. Este consumată de tot ce înseamnă și se bagă în priză într-o clinică dentară. Plus 2 mașini. Plus, da, nu am spus, am 2 mașini electrice. Și o trotinetă. O trotinetă și 2 scutere. Adică noi n-am mai plătit motorină, deci mergem la OMV strict să luăm o cafea. Pur și simplu. Deci noi mergem strict electric. Da. Strict electric. Apropo, dacă ne aude cineva de la OMV Petrom, am vrea să facem o colaborare pentru cafeaua voastră e decentă. E bună. E bună cafeaua. Bună, da. Și mai am și sandwich-uri, ok. Da, le putem promova pe alea. Da, da. Nu, mai nou, apropo, o stație de încărcare foarte rapidă. Da, 300 de kW. Ai de 300 kW, este blană. Este blană, dar din păcate au prețul foarte mare. Exact. 75. Exact. Bun. Felicitări așadar pentru toată instalația asta. Întrebarea este, pentru cei care se uită, ți-a fost greu să le faci singur? Nu le-am făcut peste noapte. Deci nu le-am făcut peste noapte, m-am documentat foarte mult, le-am probat foarte mult. Într-adevăr, poate mi-am permis să-mi iau toate sculele posibile de care am avut nevoie ca să fac lucrul ăsta, dar fiind o persoană meticuloasă, fiind o persoană care se documentează, le-am făcut încet, încet. Bineînțeles, am cerut și sfatul unor specialiști când am avut nevoie. Nu a fost greu, dar am o satisfacție în momentul în care fac lucruri cu mâna mea, pentru că așa sunt eu format, așa sunt eu ca om. Dar de ce a meritat să faci chestia asta? Când te uiți la toată investiția asta, este rentabilă pentru tine? Eu mi-am scos banii pe investiție. Au trecut 8 ani. Vrei să-mi zici că ai avut nevoie de 8 ani pentru asta? Nu, am avut mult mai puțin, dar sincer nu am făcut niciodată calculul exact. Eu am crezut în ideea asta și eu am mers pe ideea asta. Deci eu am crezut în primul rând în ideea asta, iar eu economisesc undeva la 5.000 de lei pe lună, overall. Așa arată aplicația de gestionare a energiei, deci asta e la clinică. Da, aici este la... Asta e la soacră? Nu, aici e la mine acasă. La tine acasă, aici la? La soacră mea. Și aici? La fratele lui soacră mea. La clinică, instant. Este 12,38. Produc 10.888. De ce? Pentru că tragi doar 10.900. 10.922, pentru că bateria este plină. Ei, și aici apare o problemă. Bateria este plină. În momentul de față, invertoarele au intrat, practic, o parte din invertoare au intrat în stand-by. Totdeauna vara se întâmplă treaba asta, pentru că nu sunt prosumator. Trebuie să vorbim cu Victor să-l facem prosumator. Trebuie, da. Pentru că acum, ca să o spunem pe aia cum e, la momentul ăsta tu ești foarte aproape de momentul în care ai putea să spui că nu mai ai nevoie de rețea. Tu ți acoperi tot consumul, ești rentabil din chestia asta, nu mai ești dependent, nu trebuie să stingi luminile, aparatele de aer condiționat pot să meargă fără oprire toată ziua și să menții temperatura, să ții clima, chiar fără să fii exagerat de eficient. Mi se pare foarte valoros ce faci tu aici, pentru că noi am tot vorbit despre încălzire în pardoseală, că e cea mai eficientă variantă de a folosi o pompă de căldură pentru încălzire. Iată, poți să o folosești cu radiatoare. Nu vei obține cea mai bună eficiență, dar se poate, pentru că panourile s-au ieftinit foarte mult. Da, foarte mult. Da. S-au mai scumpit un pic anul ăsta, dar sunt încă ieftine. După care, partea de aparate de aer condiționat, din nou, nu sunt cea mai eficientă soluție de a face frig, de a scoate căldura din casă. Noi consumăm, ca grosomodo, undeva la 150-180 de kWh pe zi aici, cu toată activitatea pe care o facem noi. Ok.
Mi se pare normal. Adică undeva la 3-4 MW Oră pe lună. Grosomodo spunând. Da? Deci dacă ai un astfel de consumiști în zona asta, trebuie doar să-ți acoperi acoperișurile cu cele mai bune panouri pe care le găsești, îți pui niște invertoare, îți găsești niște meșteri sau înveți tu cum să o faci, mai pui niște baterii de, în cazul 45? Eu am baterii de 45 de kW. Am 3 stacuri de câte 15 kW. Totul e instalat. Bineînțeles, e foarte ușor la baterii. La baterii chiar e foarte ușor. Tocmai ce am mai testat recent, și cred că până la momentul când se publică asta o să și avem, am mai testat și niște baterii noi care vin all-in-one pentru oameni ca tine care vor o soluție fără instalatori, fără prea multă bătaie de cap, aproape de do-it-yourself. Există deja soluții tot mai avansate de baterii, cu invertoare și vine o tehnologie nouă despre care să vă mai povestesc poate în curând, în care nu doar că ne legăm direct panourile la pachetul de baterii și se întâmplă totul în cutia aia, o să ne adăugăm și stația de încărcare peste baterii, să ne facem încărcare rapidă, dar las asta pentru viitor. O să fim foarte deschiși la ce se întâmplă în viitor. Dacă nu suntem deschiși, apropo și de stomatologie, dacă nu ești deschis, dacă nu ești updatat la zi, dacă nu ești upgradat, dacă nu ai aparatele, poți să fii până la urmă cel mai bun dentist din lume, dacă nu ai scule. Mă bucur foarte tare că, uite, cineva ca tine face chestia asta să funcționeze și mă bucur când văd oameni care îmbrățișează tehnologia, o folosesc în folosul lor, al clienților lor și economisesc bani și devin mai rentabili din chestia asta. Încă o dată, nu suntem ecologiști, activiști, încercăm să fim rentabili. Mi-a plăcut cuvântul pe care l-ai zis la început. Vrei să le zici? Spune tu, da. A zis că a făcut investiția asta, că e zgârcit. Mi se pare corect. Trebuie să fii zgârcit cu banii tăi când trebuie să-i dai pe factura la curent. Pe factura la curent, pe combustibil, pe gaze, pe toate astea. Adică fiți zgârciți la gaze. Îmi plac oamenii care gândesc în felul ăsta, adică dacă acoperișul are 50 de grade, că tocmai spuneam înainte, sau 70 de grade poate, mi se pare cumva absurd când încălzești o ciorbă sau ceva, tu să mai consumi o energie când deja tu o ai acolo. Pui niște panouri, un invertor și asta este. Iar soarele care încinge acoperișul face și curentul cu care răcim casa. Sigur că da, exact, asta este. Se vede clar dorința ta și bunăvoința de a face lucrurile astea. Trebuie să insist însă pentru a apela la firme autorizate și pentru a te asigura că toată instalația este sigură. Faptul că tu ai făcut-o cu atenție la detalii și meticulos este foarte sănătos. Încurajez pe toată lumea să încerce să învețe cât mai mult, astfel încât să aibă habar când vorbește cu un instalator. Tocmai de aia n-am niciun dubiu că ești foarte priceput, dovadă că funcționează. Așa că te felicit. Da, mulțumesc. Dacă știe și COP-ul, știe producția. Da. Deci ne-a arătat, spre exemplu, cum și-a făcut 30 de kW pe monofazat. Deci cum? N-am mai văzut chestia asta. Mi se pare spectaculos ce a făcut aici și pentru chestia asta, bravo. Mulțumesc și mulțumesc că ați venit, că ne-ați vizitat, că ați văzut clinica noastră și în același timp încerc să dau un exemplu de cum poți să faci dinți sau cum poți să încerci să fii sustenabil fiind chiar în mijlocul Bucureștiului. Eu zic că este posibil. Este posibil dacă folosești spațiile și dacă nu totdeauna, cel puțin în faza incipientă, nu te gândești exact 100% costuri cât scot. Pentru că odată puse panourile, am migrat de la mașina pe motorină, am migrat pe mașina electrică, am renunțat la gaze. Eu n-am avut gaze de la început, dar nu avem butelii, avem plite electrice, avem pompe de căldură când înainte foloseam alte sisteme de încălzire și așa mai departe. Adică pofta vine mâncând în chestia asta și nu le poți preconiza dinainte pe toate. Dar avantajele sunt foarte clare și până la urmă se văd în buzunarele fiecăruia dintre noi care facem inclusiv al clienților. Asta mi se pare tare, pentru că fără să-ți dai seama, faptul că tu îți produci propria energie te face și mai competitiv în piață. Bineînțeles, scad costurile. Scăzând costurile, noi din startup putem să spunem că avem un avantaj logistic în fața altor clinici care poate plătesc 1.000-2.000 de euro pe electricitate și electricitatea asta care se vede până la urmă în costul produsului final. Trebuie să iei de undeva. Da, bineînțeles. Dacă vreți să aflați mai multe despre ce face Victor, are site, puteți să-i căutați pe cei de la Symbiodent, vă lăsăm și un link în descriere. Dacă faci și tu un business interesant, care crezi că merită adus în fața comunității, poți să ne scrii pe contact@buhnici.ro. Victor, mulțumesc încă o dată. Și eu îți mulțumesc. Mulțumesc și vă dacă v-ați uitat. Mulțumesc. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja și pe data viitoare să vă fie numai bine.